Vreau să-i mulțumesc înainte de toate lui Onisim. N-am să spun asta la sfârșit. Vreau să-i mulțumesc pentru că mie personal, nu ca director al Muzeului de Artă, mi-a provocat o bucurie, o anumită revelație. O mică revelație, o revelație jucăușă. I-am și spus lucrul ăsta. Ai adus aici niște jucării cu care cred eu că se joacă îngerii. Și poate sentimentul cel mai profund care pe mine mă copleșește este mirare. Mirarea are marele avantaj că îți reînnoiește celulele privirii. Nu ne putem mira sau nu putem privi ceva nou decât în clipa în care celulele, filmele, în care obiectivele minții noastre sunt cutremurate de această mirare. Ce se vede aici? Se văd cărți, se văd simboluri în care lucrurile stau așezate în tihnă. Sunt, de fapt, toate aceste opere care ne înconjoară, vin, ele nu sunt, ele vin dintr-o duminică. Nu e o zi de lucru printre ele, nu foșgăie, nu au agresivitate. Stau, privesc într-o biserică a lucrurilor cu minți și dobândesc prin aceasta sau ne transmit un aer de sărbătoare. În timp ce vorbeam Marcel Torcea, mă gândeam la sunetele și strigătele pe care Moroșanul le face atunci când bagă cuțitul în piatră. Mă gândeam la starea pe care Onisim o avea cu ani de zile în urmă și pornise pe un drum în care, să zicem, la Cluj a terminat ca educare școală și a venit într-o zonă mărginață țării, într-o provincie care se cheamă Arad și care astăzi împreună cu Timișoara cred că spun foarte mult. Onisim Colta vine pe acest traseu din Maramureș, vine curat și începe și lucrează și lucrează și îl urmăresc de zeci de ani și iată ce a făcut. Ce este deosebit de interesant la Onisim, atunci când Virgil Feyer vorbea despre noi, Onisim Colta avea pensulă, apă, acoarelă și era în zona lui, aș putea spune așa cum râurile încearcă și lasă urme pe sol într-o geografie pe care ne putem imagina toți. Atunci când ea pornește din suflet, ăsta era Colta. Astăzi Colta este un alt om, este un om care aparține universului academic, este un om care judecă și cântărește bine lucrurile și dă soluții pe care dumneavoastră le aveți astăzi în față și în care vă puteți imagina sigur că este așa un periplu, o trecere prin universalitate.
Ionis Simcolta reușește să-și impună un punct de vedere în arta plastică contemporană în acest mileniu, exact prin această tendință de a prinde temele mari, temele majore, temele care dau de gândit oamenilor.